Gianni, ce faci, bă, aici? Oh, salut, bosurică! Salut! Uite, așteptăm pe aici nefăcute. Frumos, profesional, elegant. Cât de cât. Nu cât de cât, cum trebuie. Cum trebuie, dar am zis să continui vorba. Iau, ce frumos, ce profesional, ce elegant. Doze puse la nivel, în sfârșit. La liniuță. La liniuță, frumos, elegant. Iau. Deci, dacă vrem, se poate. Ambientul ăsta de ce nu e pus la nivel, bă? Domnul virgulă! Gianni! Frumos, elegant. Unde e? Nu, ăsta e bine. Uite aici. De ce nu e pus la nivel ambientul? Stai, uite unde e nivel. Pe că se face de un nivel. Am uitat să pun anul ăsta. Bine. Domnul Gianni. Să putea și mai rău, să putea și mai bine. E bine. Suntem la etajul 6, totul merge în forță, conform planului, avem materiale, tot ce ne trebuie. Băieții lucrează în sincron, unul sparge, altul montează doze, totul frumos, profesional, elegant. Doze montate la nivel. Aici este o priză pentru televizor, la comandă. Lucrăm și personalizat, nu-i problemă. Da, toate dozele montate cum trebuie, frumos, elegant. Ambientul pus la nivel, doză pusă la cotă, pam, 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 pam. Interfonul la fel, tablou frumos, elegant, bam, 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 bam. Ce frumos, ce elegant, toate montate în cotă. Doze de legătură, frumos, profesional, și în bucătărie. Da, toate sunt în linie. Ce credeți? A venit completare de la furnizor, au venit tablouri al producător, fără doze de legătură. Dacă stăteam la mâna lor, terminam în 30 de ani un apartament. Asta, partea bună e că Elbi e la datorie, comanda a venit a doua zi, cu tot ce trebuie. Uite, cam așa ar trebui să arate un apartament la gata. Da? Cu doze puse frumos, profesional, una sub alta, nu decalate, nu nimic, toate ambientele, toate aparatele astea de ambient puse și ele la nivel, frumos, elegant, prizele astea de la pat puse în linie, frumos, la 60. Noi considerăm că noptiera are undeva între 45 și 55 și să aibă omul priza deasupra noptierei, să poată să-și încarce un telefon, un laptop, tablou frumos pus în linie, cu doza de curent slab, cu alimentarea pentru router, modem, interfonul frumos, elegant, priza de MSR, bam, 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 bam. Astea în bucătărie și ele, montate frumos, în linie, da? Da, una sub alta, nu? Așa. Pam, aici avem un cap-scară de la balcon. Da? Așa îmi place. Sunt și ele în linie, sunt cum trebuie. Da? Ia uite, și stâlpii. Deci cam așa trebuie să arate un apartament. Parcări făcute dinainte să fie gata blocurile. Tower. Frumos, elegant, asfaltat peste tot. Ia uite și stâlpii ăștia care ne-au dat nouă eroare, puțin, o leacă.
Ia uite, ce frumos, ce elegant. Ia uite, spații verzi, vegetație, tot ce trebuie. Ia să vedeți nebunie de intrare în bloc. Ia uite ce frumos, câte spații vitrate, pam, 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 pam. Numai sticlă peste tot, granit, nebunie. Ia uite intrare în bloc și încă nu e gata. Ia uite, frumos, elegant. Aici or să vină niște cutii poștale de-astea de sticlă. Frumos, elegant. Ce vrei mai mult de atât? Să vedeți nebunia de terasă ce are domnul Ștefan aici, la etajul 11. Ia uite. Bam, bam, frumos, pentru lămpi. Punem aici un reperete de ăsta de lămpi. Bam, bam. Bam, bam. Ia uite, sticlă, opulență, tot ce trebuie. Pam, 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 pam. Aici sus îi punem un videoproiector așa să se uite la meciurile alea din Champions League, să-i oftice pe ăștia cu blocurile astea de aici. Pam, pam, un videoproiector șmecher, frumos, elegant, o piscină acolo în colțul ăla, în colțul ăsta aici un grătar. Pam. Ia să vă arăt și stâlpii ăia care ne-au mâncat zilele, gen. Ia uite, stâlpi frumoși, elegant, spațiu verde, pomi, tot ce trebuie. Așa e când ești Brent. Talent de hol. Ia uite, electricienii au pus doi senzori, unul acolo și unul acolo, să e treabă bună. Mecherie. Granit, tot ce trebuie. Toți azi ne-au ajuns și niște jucării. Am cumpărat un picamăr. Mi-a zis Nicolas că e unul care nu mai bate. Ăsta de la EMAG are... cât are? 18 juli. Picamăr. Am mai luat niște carote pentru rigips. Practic ăla este ăsta. Noi nu stăm să le reparăm, să strică, cumpărăm altele. Nu pierdem timpul cu service, cu etc. Ideea e că carotele astea cred că le-am comandat greșit, pentru că nouă ne trebuie carotă cu diametru de... cât scrie pe doza asta? De 68. Și noi pe carotele astea avem de 65 și de 72, practic nu e bună niciuna. Partea bună e că mai avem alte carote aici. Eu le-am cumpărat să le avem de rezervă. Partea și mai șmecheră e că și șeful ne-a cumpărat niște carote pentru spoturi. Și le mai avem și pe astea. Acestea fiind spuse, publicitate.